Prima intersecție voi vira la dreapta, semnalizez dreapta. Când ajunge colțul bordurii în dreptul meu, încep să virez. Acum. Întâlnesc cea deasă trecere, voi vira la dreapta, semnalizez dreapta. Mă asigur din mers. Observ că vine o mașină. Calc ambreiajul, dreapta întâi. Și am plecat. Mă accelerez, calc ambreiajul, iau piciorul de pe accelerație, dreapta a doua, dau drumul la ambreiaj, încep să o accelerez. Aici mă duc mai în dreapta, că vine din față. Prima intersecție la dreapta, semnalizez dreapta. Greșeală frecventă că cursantul se duce aproape de bordură și după aia se îndepărtează așa. Și ai greșit. Prima intersecție, la dreapta, semnalizez dreapta, iată greșeala frecventă. Se apropie tare de bordul la început, după care se îndepărtează și ajunge pe aici. Greșit așa. Nu-i bine. Aici voi vira la dreapta, semnalizez la dreapta și odată cu bordura și mă asigur nu vine nimeni, dreapta întâi, plecat. Calc ambreiaj, eu piciorul pe accelerație, dreapta a doua, dau drum la ambreiaj și încep să o accelerez. Prima intersecție, la dreapta, semnalizez dreapta. Iată, colțul bordurii, să ajungă în dreptul meu. Ăsta e colțul bordurii. Și acum încep să-mi duc. Și odată cu bordura. Așa. Aici, odată cu drumul, s-ar putea să-mi vine cineva din față, care nu văd. Prima intersecție la dreapta, semnalizez dreapta, nu mă duc lângă bordură de pe acum. Când ajunge colțul în dreptul meu, abia acum încep să iau la dreapta.